Astăzi am ajuns în locul unde în urmă cu peste 600 de ani se producea vin. Ei bine, astăzi vom descoperi crama Via Huș, unde se produce vin încă din 1415. Împreună cu Gabriel Stoica, directorul de producție, vom afla povestea cramei, noutățile și prin ce se deosebește Via Huș de celelalte crame pe care România le are. Haideți cu mine! Gabi, ce făceai în 1415? Mă pregăteam să învăț tehnologia obținurii vinului spumant, pe care am încheiat-o și am definitivat-o acum cu proiectul pe care o să-l vizualizăm în scurt timp. Ți-a luat ceva timp. Da. Hai să vedem cum arată, ce ai pregătit între timp. Ok. Unde mai ai dus, Gabi? Secția de producere vinuri spumante, metoda Charmat, adică fermentația secundară în autoclave. Câte milioane, câte sute de mii de litri pot fi produse aici la Huș? Discutând de tot ce înseamnă partea de capacitate 12 luni pe an, putem ajunge undeva la 2 milioane jumate de sticle anual. Doar metoda Charmat sau și Charmat, tradițională? Și o să vedem ulterior și locația pentru producerea vinilor, metoda clasică, metoda tradițională, în care noi ne-am pregătit pentru aproximativ 200.000 de butelii anual. Nu știe încă absolut nimeni de voi cui povesteam. Urmeam să merg la Huș, să fac o filmare. Huș? Cramă sau Podgorie? Nu. Via Huș în Podgoria Huș. Huș, da. Încă nu sunteți lansați oficial pe piață, nu? Da. Vinurile când vor... Avem 4 ani de perioada de retehnologizare și implementarea noului proiect în care am investit mare parte din fonduri pe tehnologia de producere a vinilor spumante. Și probabil închis anul acesta proiectul, închis și proiectul tehnic propriu-zis cu intrarea pe piață toamna aceasta. Deci ați fost foarte harnici. Achiziția în 2020. 2022 am început proiectul, 2024 încheiat și acum suntem și cu produsele în apropierea finalizării, îmbuteliere și ieșire în piață în scurt timp. Înseamnă că de Revelion sunt șanse mari să ciocnim cu un pahar cu vin spumant Via Huș, nu? Categoric. Dacă vrei, putem vedea chiar acum în ce stadiu se află vinul pregătit pentru îmbuteliere în scurt timp. Metoda Charmat. Metoda Charmat, fermentare în autoclavă. Ia să vedem ce soi. Busuioacă de Bohotin. Ce presiune are acum? 6? 6 bari. Vinul urmează să fie îmbuteliat în 2 săptămâni. Ulterior, după o lună și ceva în sticlă, putem să spunem că ne pregătim pentru a pătrunde pe piață. Deci încă n-a ieșit nicio sticlă din această cramă, nu s-a îmbuteliat încă nicio sticlă pentru a fi vândută. Absolut. Și ăsta ar fi primul spumant care se degustă de persoane care vin În din afară. afara În afară, ta chiar? Da. Doamne! Busuioaca spumant, e la ea acasă. Busuioacă va fi varianta extra sec, undeva spre 12 grame de zahăr și în afară de faptul că avem îmbuteliere la sticlă de 750, o să avem o promoție și pentru sticla 1,5 litru și în perspectivă pregătim și partea de îmbuteliere la doze metalice. Totul este nou aici, înseamnă că este și foarte modern și de actualitate, nu? Da, liniile sunt moderne, achiziție din Italia. Avem o mașină de îmbuteliere cu o capacitate de 3000 de butelii pe oră, la care putem îmbutelia inclusiv partea de miniaturi, având în vedere trendurile și așa, necesități. Da. Și dozele unde le îmbuteliat? Dozele o să vedem imediat și linia pentru doze. Aici este partea de îmbuteliere vin spumant, după ce a fermentat în cisternă, metoda Charmat, cu o serie de mici tratamente, refrigerare pentru stabilizare tactică și filtrare. Vinul este îmbuteliat în sistem izobar, trimis direct în sticlă. Pentru metoda tradițională, sticlele sunt îmbuteliate cu vinul de tiraj și de aici, în containere, sunt transportate în zona subterană, în hrube, unde va avea loc fermentația secundară. Hai să vedem unde. Aici e locul o magie. Va avea loc fermentația secundară
a vinului spumant de care povesteam mai sus. Capacitatea hrubelor este undeva la 200.000 de butelii, cu care sperăm să începem tot în iarna aceasta și proiectul de mobilare. Deci bine am zis că aici se întâmplă magia, nu? Da. După încheierea fermentației alcoolice secundare, sticlele se odihnesc începând cu 9 luni spre 3, 4, 5 ani în clubele pe care le-am vizitat, după care trecem la procesele de limpezire, de curățare a vinurilor spumante. Dacă în prealabil aviz de Veuve Clicquot, care a inventat acele panouri pentru remuaj, mai nou folosim giropaleții, mașini care ne ajută și cu proprietatea și cu timpii mai scurți depunerilor de drojdii pe dop, după care mergem mai departe în sectorul de răcire a dopului, degorjare, partea de dozare care înseamnă fie varianta de brut sau variantele cu rest de zahăr în funcție de cerințele tehnologice ale produsului, topuit, capsulat și apoi mergem înapoi cu sticlele la secția de îmbutelire, unde are loc toaletarea și ambalarea vinurilor spumante, metoda clasică. Este fascinant, Gabri, știi ce? Modul în care se împletește tradiția, istoria cu atâta modernitate, cu atâta nou, pentru că sunt toate noi. Da. E senzațional. Este ceea ce ne-am dorit și noi, să ajungem la performanțe de calitate și totodată și productivitate, având în vedere fie cerințele de piață, fie lipsa forței de muncă, fie condițiile pe care trebuie să le contracarăm în timpii de astăzi. Și până la urmă este o împlinire sau îndeplinire a misiunii acestei podgorii, și anume producția de Asta a fost și dorința de revigorare atât a zonei cât și a unității ca atare, fapt pentru care am și plecat cu ideea pe producerea de vinuri spumante în primă fază, având în vedere potențialul Podgoriei care poate fi foarte bine valorificat în această direcție. Am văzut cum se produc, am văzut cum se îmbuteliază, cum se depozitează, hai să vedem și unde se vor consuma. Hai. În această încăpere, sala de degustare pentru degustare vinuri spumante, așa cum povesteam de jos, este o mică sală amenajată în cadrul secției de spumantizare, tocmai pentru a vedea cei care sunt vizitatori și dornici de a vedea ceea ce producem noi, să aibă vizualizare și asupra procesului de producție. În 3 cuvinte, Via Huș. Via Huș 1415, rețineți brandul și vă rugăm, căutați vinuri bune, vă așteptăm în crama noastră. Începem cu degustarea și apoi vizităm și tot ce înseamnă producție și vinuri bune în Huș. La mulți ani, Via Huș! Mulțumesc și eu! Dragilor, vă invit să descoperiți crama Via Huș, vinurile, pentru că veți avea parte de tradiție, de istorie, de spumante, soiuri autohtone și oameni faini care să vi le povestească și să vi le ofere așa cum a promis astăzi Gabriel Stoica, director producție. Eu sunt Marinela Ardelean și vă invit să urmăriți materialele produse, realizate și disponibile pe canalele Wines of Romania, să vizitați site-ul producătorului Via Huș și să susțineți vinurile și producătorii locali.